Salutare tuturor! Astăzi a ajuns coletul din campania C8. Să vedem ce am primit. Acestea sunt produsele mele favorite de wellness pentru slăbit. Au venit, bineînțeles, și într-o punguță. Shake-ul meu cu aromă de căpșuni. Vitaminele și multimineralele pentru femei. Necesarul, doza zilnică necesară. Ia să vedem ce mai avem aici. Bun, nu știu cu ce să încep, toate arată superb. Aici am avut o ofertă la o spumă de ras și un gel facial la 20 de lei pentru bărbați. Ia să vedem ce mai avem aici. Deodorantul Roll-On Be The Legend. Parfumul, esența de parfum The Secret Man Possess. Da, este un parfum deosebit. Pachetul de lansare, mult așteptat pentru campania C9. Avem aici Friends in the World for Her. Este nou parfum pentru femei, care aș vrea să-l și desfac dacă pot. Ia să vedem. Să vedem ce aromă are. Am primit și câteva monstre de la gama Novage și câteva monstre de parfum pe care o să le dăruiesc fetelor din echipa mea. Bun, haideți să vedem ce aromă are. Sunt foarte curioasă. Știu că parfumul de bărbați este foarte, foarte frumos. Cam așa arată. Haideți să și testăm. Este o aromă fresh. Este foarte bun pentru vară. Miroase foarte puternic. Să-l las puțin să... Da, miroase mult mai bine. Avea un miros mai puternic, dar se transformă într-un miros mai fresh. Bun. Să-l împachetez la loc mai târziu. Nou gel de duș de la gama Love Nature. Nu pot să-l desfac, dar cred că miroase foarte bine. Este cu fructul pasiunii și cu pine apple. Nu știu exact. Am avut o ofertă specială doar pentru reprezentanți datorită faptului că Oriflame împlinește 25 de ani în campania aceasta în România. Și acest parfum, Eclat, Mon Parfum, a fost la ofertă la 60 de lei doar pentru noi, pentru reprezentanți și bineînțeles s-a acordat o reducere de între 23 și 50%. Este un parfum extraordinar, miroase foarte bine, îl știu, nu o să-l mai desfac. Bineînțeles, comanda mea a fost mai mare de 150 de lei, a fost peste 300 de lei, deci mi-am permis să comand două parfumuri. Sunt superbe. Aici mi-au venit noi ochelari. Nu prea sunt eu îmbrăcat acum încât să-i probez, dar o să-i desfac să vedem exact cum arată. Au venit într-un săculeț foarte pretty. Haideți să vedem ce avem aici. Da, am o problemă, îmi place să miros lucrurile tot timpul. Ia, hai să vedem cum arată. Au venit împreună cu o batistuță din aceasta de curățare specială. Sunt puțin mai retro, puțin mai mari. Dar, totuși, haideți să-i probez. Arătau foarte bine în catalog. Au venit, bineînțeles, și cu o reducere.
nu știu, arată bine, părerea mea, îmi plac foarte mult. De-abia aștept să plec într-o vacanță și să-i folosesc acolo. Bine, chiar și în ziua de zi cu zi sunt foarte, foarte drăguți, îmi plac. Dar, cum spuneam, este un efect exagerat de mărime a lor. O să-l pun aici deoparte. Haideți să desfacem și acest pliculeț. Să vedem ce monstre am primit în campania aceasta. Time Resort. Am primit serul de la Novage. Bineînțeles, nu este pentru vârsta mea. Eu folosesc setul de 20 de ani. Și câteva monstre. Eclat Amour. De la parfumurile care sunt în catalogul C9. Mr. Giordani Gold. Și Possess Man. Haideți să continuăm. În acest set de lansare se află și gelul revigorant pentru picioare. De-abia aștept să-l folosesc. Ca să nu plătesc taxa de curierat, am ales să înlocuiesc taxa de curierat cu acest ulei de corp de la Milk and Honey Gold. Am înțeles că miroase foarte bine și este foarte bun. Are particule strălucitoare în el. O să-mi aplic puțin pe mână. Nu știu dacă o să se vadă, dar se simte foarte, foarte, foarte catifelat. Uitați, nu știu dacă se vede efectul de strălucire. Miroase foarte bine. Aceasta este o cremă, o loțiune de la Essence & Co. Pentru mâini și pentru corp. Este din gama Deluxe din Oriflame. Bun. Soft Care Protection a fost un alt set în care am avut această pilă de unghii și acest ser pentru unghii cu numai 20 de lei, un preț foarte bun. Această pilă este foarte bună, dar eu mi-am cumpărat până acum 2 pile. Aceasta este a 3-a pilă. Sper să nu o mai pierd, pentru că îmi trebuie foarte, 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 foarte mult. Bun. Oje, tot din ofertele de reprezentanți, a fost la 8 lei. Îmi place foarte mult culoarea aceasta de liliac. Lavender se numește codul. Avem aici de la Love Nature o mască de față care a fost la 3 lei. La 2 lei am primit-o cu reducere. Cam așa arată. Se aplică o singură dată. Bun. Încă un set de bărbați la 20 de lei. Așa. Și mult așteptatul colier. Haideți să vedem cum arată. Prima mea reacție când o să văd acest colier. Cheia succesului de la Magnetista. Haideți să vedem. A venit împachetat într-un săculeț din acesta de mătase. Foarte drăguț. Încă o dată este împachetat în altceva. Este foarte, foarte bine împachetat. Arată superb. Este foarte finuț. Sunt mulțumită de el. Pot să-l port atât cu o rochie decoltată cât și cu una strânsă, închisă. Arată foarte bine. Nu știu dacă se vede. Are această lungime, dar se poate regla de aici. Are o margine din aceasta ca să fie reglat. Mie îmi place foarte mult. Bun, o să-l pun aici deoparte, o să le împachetez mai târziu. Acum, acesta este catalogul C9. O să vorbim despre el mai târziu, într-un alt videoclip. Și
Și, bineînțeles, în acest pachet găsim și oferta de reprezentanți din catalogul C9, despre care o să vorbim într-un alt video, și acest program de loialitate pentru reprezentanții noștri care sunt înscriși, pentru fetele din echipa mea, cele care pun comandă în valoare de minim 200 de lei în fiecare campanie C9 și C10, o să beneficieze de parfumul Infinita cu doar 15 lei. Este un parfum superb. Pentru programul de loialitate mare C7-C10, pentru o comandă de minim 45 de lei în fiecare campanie C7, C8, C9 și C10, revin în C11 și comand setul acesta cu doar 25 de lei. Este un set de lux. Bineînțeles, toate acestea sunt oferte de 25 de ani de celebrare în România. Toată lumea poate să participe la seminarul din Tunisia. Fiecare persoană, dacă începe să-și invite 3 prieteni, doar 3 prieteni, poate să se califice la acest seminar în Tunisia. Asta înseamnă o săptămână plină de distracție pentru noi toți și mai ales pentru echipa mea alături de mine. Sper să ne vedem acolo, sper să fim toate și cred că va fi superb. Bineînțeles, o să vă vorbesc mai mult despre acest seminar într-un alt videoclip și despre catalog. O să fac o prezentare a catalogului cu ofertele care le consider eu cel mai avantajoase și cine este interesat poate să-mi scrie în privat sau să-mi spună despre părerile lor despre wellness, cine folosește, cine a mai folosit, doamnele care folosesc din echipa mea, câte kilograme a slăbit, bineînțeles pot să vă povestesc și eu câte kilograme am slăbit cu ajutorul produselor wellness. Am slăbit aproximativ 10 kg în 2-3 luni. Am mai avut momente când le-am mai întrerupt, am mai sărit peste zile, dar sunt niște produse extraordinare care m-au ajutat să slăbesc sănătos, fără produse chimice, sunt 100% naturale, sunt recomandate chiar și femeilor însărcinate. Avem foarte multe acreditări, cum ar veni avize de la toate felurile de firme. Prietenii mării. În pachetul ăsta o să vă arăt exact ce conține când o să-l desfac, momentan este închis. Acesta este shake-ul care îl folosesc în locul cinei seara. Este foarte sățios și nu mai am poftă de dulciuri sau să mănânc după o anumită oră seara. Este foarte bun. Vă mulțumesc pentru atenție. Vă aștept, dacă sunteți curioși, să mai fac și alte videoclipuri. Aștept părerile voastre. Nu am foarte mult timp la dispoziție, datorită faptului că anul acesta am absolvirea. Și vă aștept pe canalul meu de YouTube. Vă pup!